Hei, acum cu voi Alex, bine v-am găsit la un nou episod pe ziua de azi. Astăzi voi juca puțin Minecraft și să alegem o lume. Voi alege nu lume Handy. Voi alege Victor, Caius și Alex. Pentru că mie îmi place mult lumea asta. Voi juca multiplayer cu niște prieteni. Scuzați să dau media mai încet să mă aud doar eu. Și eu am construit tot pe aici. Ei doar asta cu mine și ne-am jucat multiplayer. Na, cam atât. Șmecher oricum. Aici, pardon, am picat. Aici avem țarcuri cu tot ce vrei. Bine, tot ce vrei. Depinde, doar cai, dar mă rog, înțelegeți voi. Și un porc. Și un porc. Ce caută porcul acolo? Mă rog, să zicem că trecem cu vederea peste această chestie aproape inumană. Glumeam. Scuze, te-am lovit. Na, stai să dau mai tare. Uite așa și Alex, cu experiență. Să vedem, n-avem armură. Hai de capul meu. Acum dacă mă atacă cineva, scapă pai de capul meu. Mă rog, hai să mergem. Uitați, asta este casa de vacanță. Mihai, care n-a fost scris acolo, din păcate, pe lume, doarme jos și eu dorm la ultimul etaj. Dar puțin să urc scările. Acesta este dormitorul lui Caius. Da, și cu balcon, cu tot ce vrei, fain. Adică cel puțin mie îmi place balconul lui. Acum urcăm la Victor. Și are un balcon destul de simplu. Ceea ce e destul de enervant, dar nu, Victor e Victor. Ăsta, da. Și urcăm la mine. Așa, și aici vedem multe culori. Și de aici putem vedea casa și chiar plantația mea acolo. Mă duc în casă să-mi iau armură și niște mâncare pentru că mi-e foarte foame și n-am nimic de mâncare și mor și nu știu ce și nu știu cum. Mă rog, înțelegeți voi ce vreau să zic pe aici. Și este 9:32, aproape toată ziua s-a terminat, din păcate, dar nu este nicio problemă, mâine începe o nouă zi în care putem filma și chiar m-am gândit, deci serios vorbesc, toți 5, toată lumea, serios 5, Danciu, tată, te rog să nu să întreb, să le zici tuturor să lase secțiunea de comentarii episodului ăsta câte o întrebare, ce aș vrea să facem la Q&A, te rog mult, Mihai, că știu că ești prietenul meu și mai jos, dar hai și ajută-mă și de data asta. Măcar nu mi-o frige acum, cum ar veni. Na, mă rog. Aici am făcut doar eu, Caius și Victor, pentru că Mihai a fost plecat și n-am mai făcut un al patrulea paci pentru el. Și jos, aici eu împart astea toate cu Victor. Și avem nevoie de mâncare, dar nu văd nicăieri. Ba, uitați, aici avem un măr. Probabil că ăsta să ne potolim foamea. Aproape. Și trebuie să iau din chestul lui Victor. Ce trebuie să iau din chestul lui Victor? Nimic. E destul. Atunci... uitați, mi-au un steak întreg de morcovi. Așa. Și, Doamne ajută să găsim armură. Nu. Ei bine, asta e. This is life. Ok. Și acum stați, mai am un chest
în care ar fi, nu zic că ar fi posibil să avem armură, dar nu sigur. Vedem, opa, trecut. Nimic în chestul ăsta, serios. Nimic. Crezut că Victor a pus. Da, nu, rău. Și acum vom ieși de aici. Da, și să ne luăm Diamond Pickaxe ca să minerim. Ok. Deși avem destul Diamond, minerim și acum pentru că avem nevoie de niște Diamond. Adică avem nevoie, o să avem nevoie mai târziu, pentru că acum avem, cred că un stack întreg de Diamond. Vai da plantă. Serios. Am uitat că am nevoie de mai mult Diamond. Bine am făcut acum, chiar nu știam de ce vreau să tai Diamondul ăsta, dar acum știu de ce, ca să-mi fac armură. Da, apoi hai să minerim până îl termin, gata, am terminat. Op. Așa. Crafting table. Unul de asta, unul de asta, unul de asta și unul de asta. Yes, și acum suntem diamandați sau nu știu cum să zic. Ok. Și să iau și o sapă. Poate fi nevoie. Da, păi și acum să culegem. Dacă avem sfeclă, da, avem. Așa, să omorâm o păpuță. Dacă o prinde, normal că fuge ca disperata. Așa. Uite aici o mină. Care se cam termină aici. Peșteră, de fapt un cave. Care e destul de micuț. Sau nu micuț, dar nu e lung. Adică, ok, acum hai să țin niște lemne. Și, căluț. Dă-te încolo de idiot. Scuzați, vă rog, comportamentul. Așa se întâmplă când mă întâlnesc eu cu caii. Pentru că nu-i suport. Yes. Doar pe cei micuți. Da, păi asta a fost motivul să mi-a vorbit. M-a întrebat ceva. Scuzați de chestii dacă v-a deranjat. Apoi mi s-a părut că e un lup. Nu, era doar copac.
Trebuie să văd câte lemne am. Da, perfect. Porcușor, micuț, drăguț. Pa, pa. Așa. Și seara a venit. Păi, n-avem ce face, deci, în afară de a ne culca, pace bună. Op. E bine, nu contează, deci, poc. Și ce naiba făcuși? Alex, dragule, ce făcuși? Oh, uite, iron. Oh. Na, până acum labă plăcută, că sunt curios cum este de aici. Nu vreau la chestia asta și va stupa. N-am încercat măcar. Aici ai buba. O, ceapata. Oh, măcar am ieșit. Oh, nu. Na, că aici. Au, dacă văd după mine. Hai să văd. Ce dracu a fost aia? Și acum mă bag în pat și cred că asta a fost cu acest episod. Mulțumesc că m-ați urmărit din nou. Mă voi culca. Wow, și ce o să faci de acolo? Mă voi culca în peșteră. Adică mă voi culca chiar aici. Mulțumesc că m-ați urmărit. Eu am fost Alex. Pup, pa, pa!